Ferma de artă continuă seria de registrări care fac parte din romantismul mistic, aspect de cultură, artă și Cuvântul lui Dumnezeu. Trăim într-o perioadă în care noțiunea de Dumnezeu este rar întâlnită. Mulți nici nu cunosc această noțiune decât ca o rășiță a istoriei. Poate a auzit de Dumnezeu de la bunici sau de la străbunici, dar e clar că nu este de actualitate. Lumea de azi e mult prea preocupată de câștigat averi, de așmomente de distracție. Cei mai mulți sunt ocupați să-și cumpere o mașină nouă, de firmă, să schimbe nevasta, să încerce și altceva. Așa că acest moment al dialogului lui Dumnezeu e un moment care i-a prins pe cei mai nepregătiți. Totuși Dumnezeu continuă în loc, deși pare pentru că ne aminte, nimeni nu crede, nimeni toarce. Dar Dumnezeu se datoria până la cap. Atât cât încă este îmbrăcat taina milei, Dumnezeu încearcă. Încearcă azi, încearcă mâine, până în momentul în care va spune săvârșitul sa. Cel ce păcătuiește să păcătuiască înainte și cel ce se sfințește să se sfințească în continuare. Acela va fi momentul în care nimic nu se mai poate întoarce înapoi, nimic nu se mai poate repara. Asistăm în această vreme la tema războiului, zeul războiului, care îi înfierbântă pe toți și îi aduce în pragul uciderii unul pe altul, pentru că războiul nu este altceva decât o ucidere, fiecare cu armament și cu unelte mai perfecționate. Și toate aceste tragedii care se întâmplă fără niciun rost sunt creația mai marilor lumi. Ei trăiesc și se hrănesc din propria mândrie. Li se pare că a fi un conducător de oști sau de popoare care merg la război este cea mai înaltă formă de mărire pe pământ. Sigur, pământul este în stăpânirea demonului și atunci cei care stăpânesc pământul se comportă așa cum le dictează demonul. Nimic nu este cum ar trebui să fie, ci totul este așa cum vor mai mari de pe popoare. Noi, ca oameni, ce putem face? Cei care credem în acest cuvânt. Nu putem decât să-l vestim în continuare. Să așezăm lucrurile cap la cap, să-i oferim lui Dumnezeu o scenă de pe care poate vorbi oamenilor și atunci fiecare lucrare pe care o creăm încearcă să întregească această scenografie care îl pune în pagină pe Dumnezeu. Credem că momentele pe care le trăim acum nu s-au mai repetat altădată în istorie, deși vorbim cu mulți oameni, cunoștințe, părinți și toți cei pe care avem în jurul nostru, toți spun că lucrurile acestea au mai fost
pe pământ și că se repetă și că asemenea povești nemai întâlnite, nemai auzite sau mai repetat. Nu cred că este adevărat. Cred că ceea ce se întâmplă acum sunt lucruri care nu s-au mai repetat pe pământ la aceeași gravitate. Pentru că, așa cum Scriptura ne spune, trăim vremea Apocalipsei, trăim vremurile cele din urmă, trăim vremurile în care oamenii și-au pierdut identitatea umană sau sunt pe cale de a-și o pierde. Și de aceea oamenii nu mai simt necesitatea întâlnirilor, a comuniunii, a comunicării. Nu se mai văd unii cu alții, nu mai se ajută unii cu alții, nu mai sunt prieteni unii cu alții și nu mai trăiesc rostul și nu mai trăiesc rosturile cu care oamenii au fost obișnuiți pe pământ. Acesta este, cred că, unul din motivele pentru care prezența lui Dumnezeu în viața omului este atât de aproape inexistentă. Oamenii nu-L mai caută pe Dumnezeu decât foarte rar atunci când au probleme, când au o suferință, dar nu mai sunt obișnuiți, așa cum părinții noștri, așa cum bunicii noștri erau obișnuiți să-i dea un loc aparte lui Dumnezeu în viața lor, în casa lor și mai ales în viața lor. Să respecte măcar acea rânduială cu care oamenii de la țară mai ales erau obișnuiți, rânduiala de a-L primi pe Dumnezeu în casa lor și în sufletul lor și în viața lor. Așa că de aceea tristețea lui Dumnezeu este cu atât mai mare cu cât astăzi aproape nu are cu cine să dialogheze. Abia un popor mic pe care și l-a format în România sau comunități pe care le mai are din loc în loc pe pământul acesta, care îl mai caută, care îl mai cheamă, care mai țin cont de el. Cred că noi trăim această depărtare de Dumnezeu, depărtare de firesc, pentru că această depărtare și această pustietate, într-un fel, pustiirea vieții noastre de sens, este cumva anunțată și scrisă în carte, în Scriptură. Dar cu cât este mai această distanță între om și Dumnezeu mai mare, cu atât Dumnezeu vorbește mai mult omului, îl cheamă mai mult, îl caută mai mult și mai ales în cuvântul la care ne referim noi acum și pe care îl vom asculta la final, Dumnezeu le vorbește conducătorilor popoarelor, celor care astăzi au distanțat și mai mult prin acțiunile lor, prin ceea ce fac ei, l-au îndepărtat și mai mult pe om de Dumnezeu. Astăzi vom asculta un cuvânt din 2 martie, un cuvânt în care Dumnezeu vorbește conducătorilor popoare. Să-l ascultăm. Duminica izgonirii lui Adam din Rai, anul 2025. Se deschid cerurile și se lasă peste pământ glasul meu, glasul lui Dumnezeu. Eu sunt Alfa și Omega, eu sunt. Mă trimite Tatăl Savaot, nu vin și nu grăiesc de la mine însumi. Sunt cuvântul Tatălui. Tatăl este în mine, iar eu întru el sunt. Strigă pământul la Dumnezeu și spune: nu mai pot, Doamne. Strigă multe glasuri îndurerate și înspăimântate și îmi spun: vino, Doamne, vino. O, iată, de aceea vin. Mă cheamă jalea și îngrijorarea celor strâmtorați de pe pământ, iar strigătul lor deschide cerurile. O, că nu mai au unde să se ascundă din fața groazei.
O, de ce oare așa? O, nu mai este pace pe pământ și se întâlnește oftatul de sus cu oftatul de jos și peste tot crește teama și strigătul de pe pământ spre cer. Iar eu, Domnul, cum să nu-mi las glasul și să nu grăiesc peste pământ și să nu răspund? Amin, amin zic vouă, mai marilor de peste oameni. O, nu numai voi sunteți, mai este și Dumnezeu. Eu, Domnul, vă spun aceasta, lăsându-mi graiul peste voi de deasupra, căci stau pe nor și vă grăiesc și vă spun, nu numai voi sunteți. Nu uitați de Dumnezeu, nu voi ați făcut cerul și pământul. Eu sunt făcătorul lor și de aceea temeți-vă de Dumnezeu, nu numai unii de alții. Strig la voi de sus, pace vouă! Iar și iar strig și iar voi nu ascultați de Dumnezeu și de aceea crește teama. Glasul bisericii vă spune și vă amintește începutul vremii de post pentru venirea zilei de praznic a învierii mele de acum 2000 de ani, după ce mai mari vremii mi-au luat zilele prin moarte pe cruce. O, dar cum începe pe pământ vremea de post și de binecuvântare peste această vreme, căci pe pământ se varsă sânge și se înmulțesc groaza și moartea peste cei neajutorați sub gloanțe, sub mașini de război pe pământ și în văzduh. Duhul urii și al temerii și al răzbunării acoperă peste tot pe pământ în fel și chip, iar eu, Domnul, sunt purtat de cetele îngerești și de puterile cerești și trec printre clipele groazei de pe pământ și din văzduh și îi cuprind cu îngerii pe cei ce se sting striviți de coasa morții. Strig la voi, la cei tari și mari de peste oameni, nu mai treceți peste Dumnezeu. O, ce mari sunteți voi! Sunteți spaima celor ce mor uciși fără de veste. Vin spre voi și strig cu glasul meu dumnezeiesc în lung și în lat și vă spun cu aplecare ca un Dumnezeu plin de milă, opriți-vă, lăsați pacea cea de la Dumnezeu să vină și să vă cuprindă în ea, dar nu mai fiți lacomi și cruzi. Împăcați-vă între voi ca frații și împăcați-vă apoi cu Dumnezeu. Glasul meu se așează peste pământ și se face carte pe plaiul neamului român, ca să pregătesc împărăția cerurilor și slava ei cu oamenii și înnoirea lumii, că a sosit această scriptură și această vreme, iar voi ce faceți și până când? O, întrebați-vă și voi, dar să vă și răspundeți. O, de ce oare atâta război și tot război? Să știți că vă voi opri eu. Eu sunt Alfa și Omega. Eu vă voi cuminți cu milă sau cu durere peste voi, dacă nu vă veți așeza în iubire, dacă nu veți ierta, dacă nu veți băga sabia în teacă. Încă vă rog și vă aștept și vă îndemn spre Duhul liniștirii și al păcii și de aceea așa grăiește Dumnezeu. Pace vouă! Iar și iar pace vouă, că ați stârnit durere mare peste pământul de sub voi și nu găsiți prilej bun să vă opriți, să puneți capăt duhului nimicitor. Las peste voi Duhul înțelepciunii de sus, ca să vă socotiți cu el gândurile și viața și planurile voastre omenești, că iată aveți un număr de ani și nu știți câți veți mai avea, dar lucrați ca și cum n-ați mai avea capăt zilelor de pe pământ și că veți moșteni veșnic ceea ce dați să aveți și să tot aveți. O, de ce oare nu vă uitați și sus la Dumnezeu,
ca să nu toți stați mai mari ca El pe pământ. O, umiliți-vă voi, căpetenii de peste popoare, umiliți-vă oricât v-ați simți de mari și de tari, căci eu, Iisus Hristos, Fiul Tatălui Savaot, am fost Dumnezeu adevărat și m-am umilit mult, mult, că de mila omului am coborât din cer ca să mă nasc om pe pământ și ca să mă umilesc până la moarte pe cruce și ca să înțeleagă apoi tot omul cât este de mic și cât de mare se crede de-l poate pierde și pe Dumnezeu dinaintea lui. A făcut Dumnezeu cerul și pământul și a luat apoi pământ cu mâna și a zidit omul și a suflat duh de viață peste el și l-a făcut ființă vie și am luat din trupul lui și i-am făcut pereche și au născut ei copii. Duhul îngânfării însă a nimicit iubirea dintre acești copii și și-au făcut rău unul altuia. O, că nu avea Dumnezeu nevoie de jertfa lor, ci de umilința lor. Ei însă au lucrat de capul lor și au înființat moartea peste oameni, de atunci și până azi. Și vă spun acestea vouă, mai marilor de peste oameni, că Duhul îngânfării vă lucrează și pe voi și vă îndeamnă să vă ridicați deasupra lui Dumnezeu și unii deasupra altora și a oamenilor. Vă privesc din cer clipă de clipă și sunt milos. Mi-e milă de voi și de cei care mor sub joaca voastră, căci lăcomia și îngânfarea sunt duhuri rele care scot iadul din adânc și îl arată pe pământ lucrând, iar Dumnezeu plânge biruit de voi. Dar până când? Aș vrea să vă aplecați și să primiți cuvântul meu cel pentru voi și aș vrea să vă lucreze El și să vă așeze înaintea mea cu umilința de care aveți atâta nevoie pentru voi și pentru cei peste care stăpâniți pe pământ. De aceea împăcați-vă cu Dumnezeu mai întâi, că vine apoi și pacea dintre voi. O, nu mă uitați, nu mă uitați, amintiți-vă de mine, primiți-mă, eu sunt cel ce sunt. Simțiți-vă o clipă în locul meu, ca să-mi înțelegeți durerea și mila, duioșia și răbdarea, și apoi simțiți-vă oameni mici, neputincioși. Doar așa veți înțelege de ce îmi cobor glasul până la voi. L-am pierdut din rai pe om, din pricina neascultării și a îngânfării cu care s-a simțit și s-a crezut și s-a dorit mai mare ca Dumnezeu. Este viață și după viața cea de pe pământ a trupului. Priviți spre aceste cămări ale vieții veșnice și adunați-vă în ele odihnă pentru vecii, nu viermele neadormit al împotrivirii între voi și Dumnezeu din vremea voastră de pe pământ. Sunt numai iubire, vă dau din mine ca să fiți și voi iubire. Vă strig duios, faceți pace pe pământ și așezați-o între voi. Cereți la Dumnezeu ceea ce nu aveți în afară de cele de pe pământ, pe care le tot adunați pe lângă voi. Cereți pentru voi cele ce nu pierd. Cereți ca să vă dea Dumnezeu, căci voi aveți numai ceea ce pierde. O, și nu uitați, nu uitați lucrarea bisericii, glasul bisericii, postul cel de 7 săptămâni pentru pregătirea vieții voastre cu Dumnezeu și apoi bucuria praznicului învierii și pacea dintre voi.
iar și iar vă cuprind și vă povățuiesc cu Duhul păcii și pentru care aveți nevoie de Duhul cel din cer. Aplecați-vă, așa cum eu, Domnul, m-am aplecat și v-am grăit vouă în ziua cea de îndurerată amintire, când Dumnezeu l-a pierdut din rai pe om, căci lipsa lui de ascultare și de umilință l-a izgonit din slava cea dulce a grădinii raiului. Binecuvântare așez din cer peste toți fiii lui Dumnezeu de pe pământ, pentru putere sfântă prin vremea celor 7 săptămâni de smerenie și de sfințire, pentru întâmpinarea praznicului învierii mele. Și las această binecuvântare și peste fiii oamenilor. O, că mulți dintre ei vor avea darul să-L cunoască pe Domnul și să primească putere să se facă fii ai lui Dumnezeu pe pământ. Binecuvintez cu dulce acest an, anul în care eu, Domnul, mă împlinesc pe pământ cu 70 de ani de cuvânt pe meleagul neamului român, și se va așeza sărbătoare mare și vestită de la margini până la margini, ca apoi să-mi las descoperită slava care a stat sub taină vreme de 70 de ani, ca să-mi poată fi pregătită ziua cea mare a sărbătorii cuvântului meu, marea sărbătoare românească, sărbătoarea înnoirii, și pe care de atâta vreme o aștept, ca să mă așez cu ea și să o dau de veste și să afle popoarele și limbile pământului iubirea mea de la sfârșit de timp, cuvântul meu, cuvântul lui Dumnezeu, care iarăși face lumea, căci nașterea din nou a lumii mi-a fost dorul pe care l-am arătat în tot cuvântul meu, în toată această vreme a venirii mele, cuvânt peste pământ, și cu care de la Tatăl am venit și vin. Amin, amin, amin. Vedem cu câtă blândețe și cu câtă milă vorbește Dumnezeu cu conducătorii neamurilor, cu conducătorii popoarelor, exact așa cum un tată plin de milă vorbește cu copiii lui și le dă sfaturile cele mai bune. Dumnezeu este atât de îndurerat de ceea ce se întâmplă astăzi, de războaiele care se întâmplă, de nevinovații care sfârșesc în striviți de toate aparaturile pe care, toate armele pe care oamenii le-au inventat, și îndeamnă pe oameni la frățietate, la prietenie și la înțelegere. Ar fi nevoie de atât de puțin ca oamenii să trăiască între ei ca frații, ca să trăiască între ei ca într-o familie. Mi-aduc aminte de o întâmplare pe care am avut-o atunci când eram copil. Aveam, cred că, 6-7 ani și am ținut în brațe un copil mai mic, de 3 ani, 2-3 ani. Din greșeală, probabil copilul s-a întors brusc sau ceva și a căzut din brațele mele și puțin s-a lovit la cap și a curs un pic de sânge. Eu m-am speriat atunci atât de mult de ceea ce s-a întâmplat, încât
nimic nu mă putea liniști și nimic nu mă putea opri din plâns și am alergat spre tatăl meu, am venit la el și i-am spus: tată, uite ce am făcut, i-am mărturisit tot ce am făcut și i-am spus: am greșit, te rog să mă pedepsești, bate-mă, că merit, uite ce am făcut. Iar lecția pe care mi-a dat-o tatăl meu atunci a fost o lecție pe care o țin minte și care a devenit pentru mine un fel de crez și cred că niciodată n-am simțit ceva mai minunat în sufletul meu și o ușurare mai mare ca aceea pe care am simțit-o atunci. Tatăl meu, învățător fiind, mi-a spus așa: pentru că îți pare rău, m-a întrebat, îți pare rău ce ai făcut? Sigur că îmi pare rău, și pentru că îți pare rău și pentru că ai venit și mi-ai mărturisit, eu te iert și nu te pedepsesc. Lucrul acesta a fost ceva care m-a urmărit toată viața și m-a marcat toată viața și mi-am dat seama cât de mult contează să-ți ceri iertare, cât de mult contează să recunoști că ai greșit. Cred că de asemenea gesturi avem nevoie astăzi unii cu alții, unii între alții. E atât de ușor să putem să redevenim frați, să redevenim copiii lui Dumnezeu. Și cred că aceasta este lucrarea pe care noi trebuie să o lucrăm astăzi între noi. Eu aș încheia cu o simplă frază: să nu ucizi, mai bine mângâie o pisică.